Hello, hello! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video ți-am pregătit detalarea zilnică pentru joi, 8 aprilie. Și acum hai să vedem pentru această zi de joi ce cărți o să iasă pentru energia zilnică pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. Ok, hai să începem cu cartea pentru partea de dragoste, de relații emoționale, de conexiuni sentimentale. Aici avem Cavalerul de Cupe, o ofertă care se apropie furtunos de voi, care vine foarte rapid, dar mare atenție pentru că această ofertă, această persoană este una foarte instabilă. La fel de repede cum vine în viața voastră, la fel de furtunos cum se apropie de voi, la fel de rapid și de furtunos poate să dispară din viața voastră. Și aici vreau să trag un mare semnal de alarmă, mai ales pentru cei care sunteți singuri, pentru cei care vă căutați acum un partener sau o parteneră, să fiți foarte atenți la oamenii care apar astăzi în viața voastră. Pentru că aceste persoane s-ar putea să nu aibă cele mai bune intenții, sau pur și simplu să fie niște persoane foarte instabile, care nu au obiceiul să se țină de cuvânt. Fac promisiuni, vă promit marea și sarea, vă promit luna de pe cer, dar nu sunt capabil să și livreze aceste promisiuni. Potențialul este, dar dacă vreți neapărat să începeți o relație cu această persoană, dacă voi vreți, vă doriți neapărat să fiți împreună cu această persoană, va trebui să fiți foarte strategici, să testați foarte bine intențiile acestui Cavaler de Cupe și să fiți așa mai șireți în felul în care îi mențineți tot timpul interesul activ și în felul în care faceți acest Cavaler de Cupe să se dea jos de pe cal și să nu tot alerge pe câmpii în stânga și în dreapta, ci să fie alături de voi, să fie un partener solid, stabil, un partener pe care vă puteți baza. Potențial este, dar trebuie să aveți grijă și să vă faceți aici o strategie, un plan de atac. Pentru cei care sunteți deja în relații de lungă durată, aici cu Cavalerul de Cupe e posibil să observați fie la voi, fie la partenerul sau partenera voastră, că astăzi se întâmplă așa niște furtuni emoționale interioare, niște turbulențe pe care nici nu le puteți explica, nu vă dați seama exact de ce apar. Fie că apar la voi, fie că apar la partenerul sau partenera voastră, e o energie foarte instabilă și atunci când simțiți aceste emoții puternice că efectiv vă destabilizează pe voi sau persoana de lângă voi, încercați să fiți calmi, înțelegători și să nu permiteți ca acest tumult interior emoțional să vă zguduie din temelii relația voastră, care pare să fie una foarte solidă. Aici cu Cavalerul de Cupe este doar o energie trecătoare, este doar pentru ziua de astăzi. Ar fi bine să fiți mai înțelegători, să fiți mai atenți, mai grijuli cu partenerul sau partenera voastră și atunci când fie vouă, fie persoanei de lângă voi vă vin niște idei foarte năstrușnice și vreți să faceți niște schimbări majore în viața voastră, în relația voastră, faceți un pas în spate și analizați puțin lucrurile la rece. Pe partea de sănătate, avem aici acest 10 de bâte, o greutate foarte mare pe care o cărați în spate, o foarte mare responsabilitate pe umerii voștri și e foarte important acum să nu vă opriți, pentru că sunteți foarte aproape de capăt de drum, sunteți foarte aproape de a obține succesul, rezultatele pe care vi le doriți. S-ar putea ca tratamentul, dieta, noul stil de viață pe care l-ați implementat pentru voi să înceapă să fie mai greu, mai dificil pentru voi de dus în această zi, dar mesajul cărții de tarot este foarte clar, nu vă dați bătut, sunteți foarte aproape de a finaliza ceea ce v-ați propus, sunteți foarte aproape de a vă obține țelurile, de a vă atinge scopurile. Pentru cei care în ultima vreme ați avut o tendință de îngrășare, e foarte important astăzi să
începeți să faceți ceva în această direcție, pentru că dacă nu, lucrurile o să degenereze tot mai rău și aici pe organismul vostru, pe corpul vostru fizic o să se pună tot mai multe greutăți. O să continuați tendința aceasta de îngrășare, care o să ducă la diverse probleme din ce în ce mai grave pentru sănătatea voastră. Și acum e momentul în care chiar trebuie să schimbați traseu, să schimbați direcția pe care sănătatea voastră o ia, pentru că încă e în mâinile voastre să faceți aceste schimbări, încă nu e foarte greu, foarte dificil. Pe partea de afaceri, bani și carieră avem aici carul, fetonul, arcana majoră care în tarot reprezintă zodia racului. Prin urmare, mare atenție aici pentru cei care sunteți în zodia rac, aveți ascendentul, luna natală sau aglomerare de 4 sau mai multe planete în acest semn zodiacal. Când apare această carte în etalarea zilnică pe poziția de afaceri, bani și carieră, mesajul este foarte clar. Aici e nevoie de o schimbare de traseu, de o schimbare de direcție, de reconfigurarea traseului în cariera voastră, în afacerile voastre, în investițiile voastre, în parteneriatele voastre. Și odată ce o să faceți aceste schimbări, aceste ajustări care se cer de la voi, lucrurile o să se îndrepte cu foarte mare viteză către obținerea țelurilor pe care vi le-ați propus. Puteți să obțineți ceea ce vă doriți, puteți să obțineți salariul sau mărirea salarială sau poziția pe care vă doriți, puteți să faceți vânzările pe care le preconizați, puteți să aveți toată abundența pe care vă doriți în viața voastră, dacă faceți astăzi acele mici ajustări care se cer de la voi. Și aici nu pot să vă dau mai multe detalii, fiecare dintre voi știți, intuiți, simțiți la nivel interior, intuitiv, ce nu e ok, ce ar trebui schimbat. Ascultați-vă intuiția și faceți aceste schimbări și pe urmă o să vedeți că rezultatele o să apară fenomenal de rapid în viața voastră. Aveți încredere în voi înșivă. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și un card de înțelepciune, un mesaj suplimentar de la aceste cărți oracol pentru această zi. Până când amestec eu aceste cărți, nu uitați să-mi lăsați în comentarii cum se aplică pentru voi interpretarea zilnică și dacă cumva nu rezonați foarte puternic cu această interpretare zilnică, care totuși este una generală, n-are cum să se aplice 100% pentru toată lumea, atunci vă îndemn să vă uitați și la etalările de tipul alege o carte, în care voi de fapt trebuie să contribuiți cu intuiția voastră, să vă lăsați ghidați de sentimentul vostru interior, de această intuiție care este ca un compas, ca o busolă pentru fiecare dintre noi, pentru a alege mesajul care se aplică pentru voi la acest moment dat. Vă las aici în colțul din dreapta sus linkul la playlist-ul cu toate etalările acestea intuitive care le-am pregătit pentru voi și dacă aveți o altă temă, o problemă, un gând, ceva ce vă macină, ceva la care ați vrea să aveți răspunsul și nu se găsește în acest playlist, lăsați-mi în comentarii această temă și o să țin cont de sugestiile voastre când pregătesc următoarele etalări interactive. Bun, și acum hai să vedem pentru această zi, se pare că avem aici 3 mesaje care au vrut să sară. Hai să le luăm pe rând. Sunt motivat de iubire. Resentimentul, atitudinea critică, vinovăția și frica provin din blamarea celorlalți și din faptul că nu îmi asum responsabilitatea pentru experiențele mele. Renunțați la toate aceste sentimente negative și lăsați-vă ghidați de iubire. Îi deschid vieții uși noi. Dezvoltarea mea spirituală se manifestă în maniere la care nu prea mă aștept. Știu că sunt mereu în siguranță. Fiți deschiși la oportunitățile pe care viața vi le pune în față. Și nu în ultimul rând, sunt dispus să mă schimb și să cresc. Când sunt gata să fac schimbări benefice în viața mea, atrag orice lucru de care am nevoie să mă ajute. Exact ce vrea să vă spună și această carte.
voi trebuie să inițiați schimbările pe care le vreți în viața voastră și Universul o să lucreze la co-crearea acestor schimbări. Divinitatea o să vă ajute, dar trebuie și voi să demonstrați că sunteți dispuși să depuneți efort în această direcție. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și în videourile următoare. Pa, pa!